Și luăm pe părașul Etan și ducem la baie, la gunoi. Așa, hai să ducem. Hai să ducem. Așa. Ducem la gunoi. Așa. Hai la baie, hai la baie. Bun, bun. Aici? Aici, așa. Hai. Hai să trecem pragul. Așa, înțetuc. Bravo. Uite aici, uite aici. Aici, aici punem. Așa. Aruncă acolo. Nu acolo, aici. Aici. Haide, mai încoace. Acolo. Ia pe împărașul și punem aici. Aici, acolo, acolo. Da, îl ții de mână, lasă-l că știe el. Așa. Pune-l aici, uite acolo, uite acolo. Mai ia o dată. Mai ia o dată pe împărașul. Așa și punem aici. Bravo, Etanu! Bravo! Bravo! Pufu! Bravo! Bravo, Etan! Da, acum vă arăt el. Bravo, bravo! Bravo, bravo! Etănică! Nu acolo, Nu nu! acolo, nu acolo. E murdar acolo. Murdar, murdar! Haide aici, haide aici la tata. Haide aici, lepede, lepede. Haide lepede, lepede, da. Cărțile, cărțile, da. Acelea-ți plac ție. Așa, așa, cărțile tale. Frumoase, frumoase. Carte, da, carte. Ceau, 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 pufulețule, pufuleață, pufuleață.